love me. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Bună ziua, bine v-ați la un episod. Astăzi voi să jucăm și noi aici un solo. Încercăm aici și noi să facem un win Thanos. Să vedem cum o să ne iasă. O să mergem la Salty Springs. Și sper că se aude bijocul. Sper. L-aș da mai tare, dar mă tem că poate să-l dau prea tare și o să... și nu o să mă aud eu. Și nu vreau. Vreau să se aude cât de clean. Dau asta la maxim ca să se vadă foarte, foarte bine. Să vedeți și voi, măcar bine. Eu văd. Da. GG Anonymous. M-a lăsat pe ce și fără glanțe, înțeles. Muzica mai vine încă una aici, că mor. Vezi cum? Avea meniu. N-avea meniu? N-avea. Da, băieți, începem și noi așa cu 3 kill-uri. Easy peasy. Mi-am făcut și mission, da? Am deblocat și aici, nu știu ce. Deci aici niște glanțe. Am avut noroc cu armă box-ul ăla, dacă nu dădeau glanțe, muriam. Nu știu, nu vedeam pe asta. Kills player, mergem direct pe player, vreau să văd câte kill-uri pot eu să fac. Dacă mă duc un puțin așa. What the heck, l-am omorât pe ăla cu grenada. Ok. Ce nu, băi, omul? Cum naiba să-i dau grenadă de la nu știu cum să mă. Unde l-am omorât? Uite-l aici. Mamă, dar ce bine am dat grenada. Unde vreau, nu dădeam așa. Hai că-mi dau medkit. Nu mi-l dau. Vreau să zic, hai să facem 20 de kill-uri cel puțin. Hai că fac eu 20 de kill-uri cu ăsta. N-ai ce zice, mă, nu-s prea bun cu grenada. Prea bun, nu dar nici de vreau, mă, nu le dau așa. Dar și ăla stă în loc. Poate am reușit să-i bagă, n-am întrebat, nu știu să nu. Mamă, o grenadă, mamă, să vedeți. Grenada asta. Uitați, eu mor. O grenadă. Fuck. Da ceva transpirat? Sau? Mă tem că ăsta e prin buș. Dacă el nu pușează, nici eu nu pușez. Eu lutez pe aici, că am treșit. Ok, are grenez. No, hai, băiatul. Ai venit, ești mort. Deci dați și o grenadă de control. A murit ăla? Da, cred că l-a și dat, cred că budelea. Nu mă căvea. Deci da, uitați scampatori, băieți.
Mort. Vezi că mă moară ăsta. What the fuck, 1 HP. Bă, dar ce copil. Ăsta e un semn bun. 1 HP m-a lăsat. Oh my god, dude. 7 kill-uri în câteva secunde. Easy peasy. Vedeți, mă, ce bună să grenazele. Dacă nu vedeam grenada aia, mă murea. Am avut și noroc că o tras toate glanțele și trebuia ca să-și dea reload. Yikes! Nu l-am omorât, că am dat-o prea prost. Bă, unde e ăla? Bă, ăsta aici o fu. Băieți, unde e ăla? Uite-l. Mamă, ce bun și să mergem. Dacă... Mamă, ăsta avea și 3 metri. What the shit. Mai și un corn. Facem așa. Ok. 8 kill-uri. Mergem la agency. Acum, drept agency, mă duc, că-s prea bun. Serios că în 2 minute mor dacă mă duc acolo. Pa mea, boții aia. Dar nu. Mai stai că mă fac și puțin materiale. Iau elicopterul și mă duc. Ok, clearance, am plecat. Sunt 2. Sper că nu se moare până vin eu. Sau poate eu nu și-o spart la benzinărie. Ok, sunt 2. Am făcut puțin cam țigan aici. Cred că am făcut un pic cam la third party. Un hit of amândoi. Ce-o zis ăla, vai de capul meu ăsta și campator. Scampator, nu știu câte kilori. N-ai au grenazile, mama cea mea, cu grenazile rupe toți. Pe toți, băieți, pe toți. Nu, o las așa și ăsta. Mamă, ce atâta lagă, ce lag am avut. Ok, mergem acum la agency, 10 kg-uri. Oricum și dacă mor, oricum o să postez videoclipul ăsta 10 kg-uri, nu știu dacă fac 20, dar să vedem măcar dacă supraviețui. Ok, uite-l pe ăla. Ce-o făcut? Ce buși. Ce vreau să văd bușii ăștia mari. Mamă. Câți pești. Nu dau grenade, dar nu-mi place. Cred că am văzut... Nu. GG. Nu am stric eu grenazele pe acolo. Gata. Deci alta. Asta e ce? Am redus camera. Ca să... Mai multe grenaze. What the fuck, ce faci? Încă deci nu a fost deschise YouTube. Am crezut că nu...
Băi, ți-am impresie că o să mor că l-au pe asta. Ce o să mă duc pe el. E un player pe aici, că pare că e player. Poate pus la minimul ăla fix pentru mine. Mă fac nimeni de asta. Mă duc are unul ăla. Mamă, dar ce bine mă duc. Încă de player. N-am luat și n-am. Nu vă moriți, băieți, dacă mă moriți, sunteți și mai proști. Bine că l-au omorât. $200 IQ. Hai că $200 IQ. Yikes. Yikes. Bine, mă. Ce dracu să joc cu bani, cu boti. Mamă, ce e aici? Ce e aici? Că vine zona, ce e aici? Sorry, grenezi, dar bat piciorul. Da, chiar bacă, mă. Bat piciorul pentru mini. Run! Nu, poate mi-a de aici. Fac granată full shield. Boys. Editez pack. Facem așa, nu? Că nu cu deștept. Ca să nu dau damage la asta. Uite, uite-l. Ați văzut? Nu da și ceva de mici. Și nu-i... Oh my god. Are armele mele preferate, copilul. Mersi, boss. Real appreciated. Dacă avea și rocket era mai bine. Mamă, dacă aveam arma asta acum... Cât 12 kill-uri. Nu cred că mai fac o kill-uri. Cel puțin 15, hai să zicem, hai băieți, hai 15. Dar la nu-i nu-i văd. Uite-l. Zubeți, l-ați văzut? L-ați omorât. Next, uite-l și pe ăla. Și ăla e mort. Dacă ăsta apare de un pic așa, că mai bun. Da, băieți.
De ce mi s-a dat jos luminozitatea? De ce mi se face așa negru acum? S-a usat. Da, cam cancer. Sorry, băieți. Intra să râd. Cum n-ai să nu râzi cu așa că trag în tine, hai boss că te baci pe când, da. Hai mă, bossule. Player în ziua de astăzi, băieți. Urcă. 16, 4 kill-uri trebuie să fac. Să fac 20. Nu. Uite-l. Pe la cu glider. Până mă dă copilul ăla meu. Băi, cred că mă omoară ăsta. Dacă eu nu-s bot că trag cu SMG-ul de la 3 mm. Bă, mai ați na, băieți, da, băieți, scuze, băieți. Nu mai fac 20 de kill-uri. Mă duc ăsta, poate are medkit. Mă, dar n-aveți medkit, mă. 100 și ceva HP, 131. Ia ce vine cele tip aici. Hai mă cu medkit-ul ăla, ok, bandaj e ok și asta. Și băieți, nu mă supăr nici de bandaje. Dăm și noi bandajele astea de control. Cred că ultimul e bun. Ăla cred că care a făcut gliderul prin aer, că l-am văzut, ăla-i. Tot pe copilul meu. Nu știu cum l-am văzut, l-am văzut. Îmi pare bunicel. Hai că l-am și-o luat acum la full de mes în bapula. E faza că eu sunt cam ok, dar trebuie să aflu loot-ul care s-a bătut ca să iau și un medkit. Avem materiale la greu.
E mort. Vă zic de pe acum, băieți. Stați și băieți sus, fac să iasă. What the fuck? Bine, bă, gata, hai că nu mai stau băieți, că, bă, da. GG's băieți, am făcut și noi 18 kg aici. Și da, băieți, ce să zic, nu uitați să dați acolo, vedeți și voi aici 18 kg, nu uitați să dați și voi acolo butonul de like, subscribe acolo, să facem și noi odată 200 de abonați, că nu ne mai trebuie mult și da, ce să zic, ne vedem în episodul următor. Bye, bye!